Într-adevăr, luni am premiera filmului Un comisar acuză. Acest film se înscrie ca gen al treilea pe lista mea proprie ca regizor, genul filmului de acțiune. De data aceasta, filmul se referă la anul 1940, evenimentele lunilor noiembrie-decembrie, luni extrem de pline de evenimente politice și, pot spune, dramatice. Alături de actorii principali ai filmului, Amza Pelea, Ion Besoiu, Gheorghe Dinică, revin și eu într-un rol de comisar asemănător celui care a existat și l-ați văzut în Mâinile Curate. Sigur, de data aceasta este un rol de mai întinsă durată și cu obligații mai multe. Rămâne de văzut măsura în care eu am reușit să aduc din nou spectatorilor un erou care l-au îndrăgit în Mâinile Curate. În privința filmului, eu îl consider, în ceea ce mă privește, ca regizor, cel mai bun film al meu în acest gen. Respectiv, după Mâinile Curate și Ultimul Cartuș, nota cea mai mare mi-o dau de data aceasta filmului unui comisar, Un comisar acuză.